Salutare din Ljubljana, Slovenia! Like doing money somehow and give you even the mattress on the floor and the channel. Salutare din Ljubljana, Slovenia! Castelul Ljubljana este situat deasupra orașului pe un deal. Cu o vechime de aproximativ 900 de ani, este principala atracție a Ljubljanei. Turnul și meterezele castelului oferă una dintre cele mai frumoase priveliști asupra orașului. Am ajuns cu bine. Am dormit azi noapte doar o oră și jumătate. La ora 3 am plecat din Arad. Am făcut până aici 640 de kilometri, dar am meritat. Am ajuns în vârful Ljubljanei. Suntem la castelul din Ljubljana. Ca și intrare este 10 euro de persoană, dar merită, e frumos. Aveți și muzeul de vizitat și câteva încăperi de pe aici. După cum ați văzut și din cadrele de prezentare de până acum,
Nu suntem cu Transalpul, Din păcate. ci cu Smart Fortwo, cu EGA. S-a comportat foarte bine până aici. I-a plăcut. Am venit doar pe naționale, drumuri județene și drumuri de munte cu o singură bandă. Foarte frumos. Atmosferă de toamnă, tot e ruginiu. Neața bună din Domzale, Slovenia. Suntem cazați la Hotel Ambient, la 10 km de Ljubljana. Am prins o ofertă destul de bună, spunem noi, pentru această noapte. Am luat-o cu o seară înainte să venim aici, am plătit-o integral cu cardul și a costat 45 de euro în loc de 97. Astăzi vom merge la Valea Logar, Logarska Dolina, este una dintre cele mai frumoase văi glaciare alpine din Europa. Afară 4 grade, ceață, ne pornim la drum. Mergem să alimentăm mașina, mai avem 4 litri în rezervor, plecăm la drum. Am oprit la acest OMV să o alimentăm pe EGA. Am băgat 30 de litri la 680 de kilometri. Aia vine un consum de 4,4, făcuți toți pe drumuri naționale, județene, de munte, oraș, sătulețe, tot ce vă puteți imagina. Bun, hai să continuăm. Avem ora 9 la ei, puține probleme în trafic, foarte aglomerat. Am găsit vinovatul. Uite aici.
7 euro? 7 euros, please. I have only so... 2 euros maybe. Just a second. Yeah. Maybe. I can give you 15 back. Yes. Nice. 15. Thank you. The ticket. Thank you very much. Thank you. Bye. 7 euro de mașină mică. Mergem, am intrat pe Logarska Valley. Uite și ceață interesant, dă în stânga. Cadru aici la mine la geam. Am parcat mașina și mergem la Waterfall, la cascada Rinca. Eu mi-am tras căciul în cap, 0 grade aici, Frig, da. foarte frig. Da, peisajul ăsta te încălzește la suflet. Ne arată 11 minute de mers până la cascada Rinca. Deja o auzim, abia așteptăm să o și vedem. Rinca este o cascadă din Valea Logar, în municipiul Solcava, din nordul Sloveniei. Este sursa râului Savinia. A fost proclamată patrimoniu natural. Cascada Rinca este una dintre cele mai frumoase și mai cunoscute cascade din Slovenia. Este, de asemenea, o destinație turistică populară. Cu o cădere de 105 metri, este cea mai înaltă dintre cele 20 de cascade din Valea Logar. Cea mai lungă treaptă are o lungime de 90 de metri. Cascada este vizitată în toate anotimpurile anului. În timpul iernii, este populară printre alpiniștii pe gheață. Cea mai bună priveliște a cascadei este din șaua Kamnik. Numele de Rinca provine de la inel, cerc, verigă a unui lanț. Este o împrumutare din limba germană.
Coborâm de la cascadă și avem o priveliște foarte faină. Uite ce vă arăt eu aici. Nu a mai reușit copacul să-și bage rădăcinile în pământ din cauza stâncilor. Ce poți face mai mult decât să mănânci într-un peisaj de ăsta fain? Facem o supă și mai stăm un pic la soare, vitamina D. Supica este gata. Acolo jos este Logarska Dolina, valea de pe care am venit noi. Superbă! Să avem poftă! Mulțumim frumos că ne-ați urmărit!
Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să ne dați un like, să ne lăsați un coment și să vă abonați canalului nostru dacă n-ați făcut-o deja. Mulțumim pentru vizionare, ne vedem în episodul următor!